Am găsit un pahar de ceai cu lapte în gunoi. Deodată a început să vorbească. Mi-a spus un secret. Impostoarea avea să poarte astăzi un costum roz de la Chanel. Mi-a povestit, de asemenea, fiecare pas al planului ei de a mă învinui. Am intrat cu ea în sala de ședințe. E rândul meu să intru în scenă. Xiaoning, bei ceai cu lapte într-o asemenea ocazie? Noroc că cei de la Wanlan încă n-au ajuns. Altfel, ar crede că la Hewang suntem toți niște copii. Nu mai e nevoie să veniți. Se anulează colaborarea cu Hewang. Jiang Xiaoning, ți se pare un moment potrivit să bei ceai cu lapte? Wanlan este una dintre cele 5 companii de top din lume. Președintelui Yui a fost extrem de greu să încheie acest acord. Dacă distrugi colaborarea, vei putea plăti pentru asta? Nu poți să o controlezi pe secretara ta? Rou are dreptate. Jiang Xiaoning, nu poți face ce te taie capul doar pentru că ești iubita mea. Să beau un ceai cu lapte înseamnă să fac ce mă taie capul. Atunci, dacă Jiang Rou îl varsă pe mine, înseamnă că e o glumă. Nu e nevoie să o spui într-un mod atât de neplăcut. Rou a cam exagerat. Cere iertare. Așa e, Rou. Cereți scuze de la ea. Îmi pare rău. Mi-a stricat hainele. E de ajuns să-ți ceri scuze. Yu Mingwei, ea e doar secretara ta, nu? Oricine ar zice că e nevasta ta. Xiaoning, încetează cu circul. Cei de la Wanlan sunt pe punctul de a sosi. E doar o haină. Spune-mi cât costă și ți-o plătesc. Nu e doar o haină. Mă tem că nu-ți permiți. Cât poate să coste bluza ta? 200 de yuani ajung, nu? Puloverul de cașmir costă 40.000, pantalonii 30.000, iar pantofii 10.000. Cel mai scump este acest clutch, 500.000, în total 580.000. Cum ai de gând să plătești? Pantofii 10.000. Cea mai scumpă este această geantă, 500.000, în total 580.000. Cum te gândești să mă plătești? Prin transfer sau cu cec? 580.000. Ești înnebunită după bani. Toată lumea știe că familia ta e una normală. Mai stai la Heguan doar pentru că nu ai rușine. Cum ai putea să-ți cumperi haine atât de scumpe? Jiang Xiaoning, întreci măsura. Dacă nu vedeți e pentru că sunteți orbi. Lucrurile mele costă exact atât. Jiang Xiaoning, de unde ai făcut rost de atâția bani? Asta nu e treaba ta. Tu îngrijorează-te de draga ta Ruru. Președinte Yue, nu o credeți. Sunt doar niște falsuri cumpărate de pe undeva. Sigur și facturile sunt false. Jiang Xiaoning, îndrăznești să ne înșeli cu imitații? Ha, dacă ea spune că sunt false, atunci sunt false. Rou este moștenitoarea Wanlan. Cum ar putea să se înșele? Jiang Ruru e moștenitoarea Wanlan. Cum de nu știam asta? Și cine ești tu ca să trebuiască să-ți spun? Ajungi în acest, nu o să mai ascund. Rou este fiica președintelui Jiang de la Wanlan. Ea a fost cea care a obținut acordul dintre Heguan și Wanlan. Așa că domnișoara Rou este moștenitoarea Wanlan. Ce onoare să vă cunosc. Jiang Xiaoning, dacă ai măcar un pic de minte, dă-te la o parte de bunăvoie. Desparte-te de Yue Mingui și lasă-mi locul tău. Nu e nevoie să fiți atât de amabil. De acum înainte voi avea mare grijă de voi. Voi obține și mai multe resurse de la Wanlan pentru Minghui. Wanlan anulează colaborarea cu Heguan. Nu veniți. Până și ordine îndrăznește să dea la Wanlan. Ce scroacă? Cei de la Wanlan sunt deja aici. Domnule director Li, încântat de cunoștință. Scuzați-mă că nu v-am întâmpinat mai devreme. Domnișoară, am sosit. Cei de la Wanlan au ajuns deja. Manager Li, încântat. Scuzați-mă că nu v-am întâmpinat mai devreme. Domnișoară, ați ajuns. Jiang Xiaoning e moștenitoarea Wanlan. Desigur. Manager Li, ce ți-a dat Jiang Xiaoning? De ce o ajut să mintă și să pună în scenă teatrul ăsta? Nu uita pentru ce familie lucrezi. Chiar acum îi spun tatălui meu. O să te facă să fii concediat. Tatăl dumneavoastră e Jiang Wenshu? Da. Rou e fiica adevărată a președintelui Jiang. Nu ea a fost cea care a obținut această colaborare? Manager Li, ați încurcat persoana. Domnule Yue, eu o cunosc doar pe domnișoara Xiaoning. Cât despre această domnișoară Jiang, nu o cunosc deloc. Yue Minghui, ești mai prost decât credeam. I-ai crezut minciunile fără nicio dovadă. Nu mai pot să mă uit. Minte. Domnișoara Rou e fiica adevărată a președintelui Jiang. El însuși a dus-o la sediul central. În schimb, nu am văzut-o niciodată pe Jiang Xiaoning. I-ai crezut minciunile fără nicio dovadă. Nu mai pot să mă uit. Minte. Domnișoara Rou este adevărata fiica președintelui Jiang. El însuși a dus-o la sediul central. În schimb, nu am văzut-o niciodată pe Jiang